Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Varianta 1 spune așa: da, o pierdere dureroasă te pustiește, dar nu-ți închide inima și mintea din cauza suferinței. Îngăduie-i vieții să te reîntregească. Atunci când suferi, pare imposibil, dar atâtea bucurii noi așteaptă să umple pustiul. Iar varianta numărul 2 ne spune: dacă ar fi să iau viața de la început, aș îndrăzni să fac și mai multe greșeli data viitoare. M-aș relaxa, aș fi mai pregătită. Aș face mai multe lucruri nebunești decât am făcut în această călătorie. Aș lua mai puține lucruri în serios. Aș risca mai mult. Aș urca mai mulți munți și aș înota în mai multe râuri. Poate că aș avea parte de mai multe necazuri reale, dar aș avea mai puține necazuri imaginare. Sper că aceste fraze v-au ajutat mai mult să vă alegeți varianta cu care considerați că rezonați. Dacă nu, nu e niciun fel de problemă, puteți asculta ambele variante și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu, între timp, voi începe cu prima variantă. Hai să vedem ce vrea să ne spună prima variantă pentru voi. O să mă puțin așa, ca să avem spațiu. Dar cel mai bine îi punem partea asta totuși. Așa. Da. Hai să vedem ce vrea să ne spună această variantă pentru voi. Păi, mi-e foarte clar aici faptul că avem zodii cornute, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn, dar mai avem inclusiv zodia Leu, zodia Gemeni, zodia Rac, da, avem și zodii de apă. Bun, cam voi știți că se poate întâmpla să fie din fiecare zodie. Este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Aici puteți fi atât voi cât și cealaltă persoană. Și când mă refer la acest lucru, mă refer la faptul că este, dar în foarte multe cazuri eu cred că aici este vorba de voi. De ce spun acest lucru? Pentru că vorbim despre o persoană care poate face ce își dorește, persoana căreia îi place să atragă atenția. Sunteți un foarte bun comunicator sau comunicatoare și ce este bine este faptul că din această relație, din această situație prin care ați trecut și poate încă o parte dintre voi mai treceți, ați învățat că trebuie să vă centrați mai mult pe voi înșivă decât pe ceilalți din preajma voastră. Pentru că până acum cred că ați fost acel gen de persoane care ați pus foarte mult accent pe persoanele din jurul vostru și ați cam uitat de voi. Ei, acum a venit timpul să vă centrați mai mult pe voi. Și bineînțeles, aveți o voință aparte și văd că sunteți persoane care manifestați în viața voastră ceea ce vă doriți. Și asta este un lucru foarte bun. Aveți o legătură spirituală foarte bună. E adevărat că această persoană din trecutul vostru sau poate o persoană de care v-ați despărțit de curând, depinde acum, poate să fie vorba despre o persoană de care v-ați despărțit de mult timp sau o persoană de care v-ați despărțit de curând, depinde la cine v-ați gândit în momentul în care ați ales această variantă. Dar ideea este că această persoană în trecut a știut cum să vină spre voi, cum să se apropie de voi, cum să vă ofere acea cupă de iubire. Însă, între timp, lucrurile oarecum s-au schimbat. De ce? Pentru că aici văd că
o influență foarte importantă a fost din partea unei femei. Bineînțeles, nu în toate cazurile a fost situație de trio, dar poate fi vorba inclusiv de o situație de trio, poate fi vorba de poate o colegă, un coleg de la locul de muncă sau poate că chiar o persoană din familia persoanei la care voi v-ați gândit. Energia voastră în acest moment este o energie în care refuzați să vă mai împăcați cu această persoană, considerând că v-a făcut destul de mult rău și a venit timpul să puneți capăt acestei situații. Și încercați inclusiv să vă focusați pe altceva pentru a nu vă mai gândi atât de intens la această persoană. Cumva în momentul în care vă gândiți la situația pe care ați avut-o cu această persoană sau la care v-ați gândit, cumva parcă simțiți și o plictiseală aparte, parcă aveți o apatie aparte, parcă vă simțiți destul de dezamăgit sau dezamăgită de cealaltă persoană prin modul său de comportament, de a se comporta față de voi. Bineînțeles că această persoană, să nu credeți că nu vă va contacta, ba din contră, va prelua inițiativa, dar cumva întâi va testa apele. Va testa apele în sensul să vadă dacă voi într-adevăr mai vreți să vă întoarceți la această persoană sau nu mai vreți. De ce? Pentru că această persoană e suficient de conștient sau conștientă că se poate întâmpla ca voi să nu vă mai doriți să vă întoarceți în viața lui sau a ei. E adevărat că această persoană are frica și de un refuz din partea voastră și din cauza asta întâi testează apele să vadă dacă voi vreți să vă întoarceți la el sau la ea și în funcție de asta acționează pe mai departe. Însă, ceea ce văd eu aici și mi este destul de clar, că este faptul că voi în acest moment sunteți foarte bine voi cu voi înșivă, cumva ați început să vă regăsiți, să vă câștigați din nou încrederea în sine, stima de sine, ați început să vă dați seama că vă este, în acest moment vă este mult mai bine singur sau singură sau poate că vă este mai bine în compania altor persoane decât a acestei persoane la care voi v-ați gândit. Într-adevăr, aveți foarte o frică aparte, aș putea să spun, pentru că nu știți întotdeauna la ce să vă așteptați din partea acestei persoane la care voi v-ați gândit. Dacă să vă gândiți, dacă să vă așteptați la lucruri pozitive sau lucruri negative. Și cumva aveți o oarecare teamă din acest punct de vedere. De ce spun asta? Pentru că persoana la care voi v-ați gândit, cred că este o persoană destul de narcisistă, o persoană care pune accent mai mult pe sine din toate punctele de vedere. Aici nu vorbim doar de planul iubirii sau doar de planul financiar. Aici această persoană își dorește să fie mai mult iubită, își dorește să dețină, să câștige mai mult decât voi, pentru că în momentul în care voi, dacă se întâmplă ca voi să câștigați mai mult decât această persoană are o invidie și un egoism aparte. Și nu doar atâta, dar este acel gen de persoană care își dorește să dețină controlul asupra voastră, este o persoană destul de posesivă, este o persoană care, dacă ar putea să vă închidă într-o cameră și să nu vă dea voie să ieșiți afară, să vă plimbați sau să vă întâlniți cu alte persoane sau să comunicați cu alte persoane, ar putea să facă și acest lucru. Deci, da, se pot întâmpla tot felul de astfel de situații. Ceea ce este bine în această situație este faptul că voi sunteți persoane călite, sunteți persoane cu o experiență aparte, sunteți persoane care ați trecut prin anumite experiențe de viață și știți ce aveți de făcut pe mai departe. Într-adevăr, vă doriți iubire, vă doriți persoană care să vă asigure siguranță, vă doriți o persoană lângă voi care să-și asume responsabilitatea atât față de voi cât și față de relația pe care vreți să o aveți. Însă, voi văd că v-ați dat seama că alături de această persoană la care v-ați gândit nu veți ajunge nicăieri, nu veți ajunge la un rezultat
pozitiv atât pentru unul cât și pentru celălalt. De ce? Pentru că această persoană la care voi vă gândiți se centrează mai mult pe sine și nu doar că se centrează mai mult pe sine, dar vrea să vadă și ce anume poate câștiga de pe urma voastră sau cât de mult poate câștiga de pe urma voastră și așa mai departe. Este genul de persoană care aș putea să spun că aici în unele situații este mai mult vorba de profit decât problema de a se pune problema de sentimente. Această persoană la care voi vă gândiți, într-adevăr, are frică de abandon, are frică de părăsire și chiar se poate întâmpla să aibă probleme de sănătate, dar are și o lipsă de gândire în viitor. Această persoană gândește doar ce se întâmplă acum. Nu că în viitor, nu pune atât de mult accent pe relația voastră în viitor. Adică, dacă se simte bine acum cu voi, e foarte bine. Dacă poate profita acum de pe urma voastră, la fel e foarte bine. Nu gândește lucrurile în viitor, că dacă voi vă supărați, puteți să nu vă mai întoarceți la el sau la ea, să vă despărțiți definitiv și așa mai departe. Doar că, așa cum am spus, această persoană nu gândește spre viitor și nici nu-și asumă anumite responsabilități față de voi. Așa cum am spus, într-adevăr, încă vă mai simțiți rănită, încă vă mai simțiți, încă mai sunteți supărată, dezamăgită de ceea ce s-a întâmplat între voi și această persoană, de felul cum s-a comportat cu voi pe timpul relației, dar și de felul cum s-a purtat cu voi, inclusiv după ce v-ați separat. Însă, ce este bine aici este faptul că ați deschis ochii, ați văzut adevărata fața acestei persoane, iar acum nu vă mai doriți să continuați cu această persoană. Doar că, așa cum am spus puțin mai devreme, trebuie să aveți puțină grijă. De ce? Pentru că această persoană o să vă caute. Această persoană o să preia inițiativă. Această persoană, în prima parte, vine cu cuvinte frumoase, poate chiar cu un cadou, cine știe, dar mai apoi, în momentul în care vede că indiferent de cuvintele frumoase, indiferent de cadourile pe care vi le aduce, voi respingeți această persoană, în momentul ăla s-ar putea să treacă la șantaj emoțional, la jigniri și așa mai departe. Ideea este ca voi să nu cedați. Cele care sunteți suficient de călite nu veți ceda. Celelalte sau ceilalți veți ceda. Dar bineînțeles că acum depinde de fiecare persoană în parte ce își dorește să facă mai departe și cum își dorește să își ducă viața pe mai departe. Dar această persoană, să știți că vă urmărește inclusiv pe rețelele de socializare, urmărește să vadă ce faceți, cum sunteți, dacă sunteți bine, dacă nu sunteți bine și abia așteaptă să vadă ceva în sens că vouă nu vă este bine. De ce? Pentru că prin partea voastră care nu este bună, acea persoană se hrănește și cumva are o bucurie aparte și nu doar că are o bucurie aparte, dar și vine și vă spune, vezi că fără mine nu te descurci, vezi că fără mine nu poți să stai, vezi că fără mine nu reușești să treci la următorul nivel și așa mai departe. Pe când dacă vede că sunteți bine, dacă vede că evoluați, în acel moment vine și jignește, poate și chiar umilește, pentru că pentru un narcisist, asta este cea mai mare problemă, când vede că cealaltă persoană de care s-a despărțit evoluează. Asta este. Când vrei să ataci un narcisist, degeaba îi spui anumite cuvinte, ci îl ataci și se simte jignit și umilit în momentul în care te vede că tu evoluezi. Dar, bineînțeles că este bine măcar nu să ieșiți în evidență foarte tare pe rețelele de socializare sau în funcție de unde vă urmărește această persoană, încercați să păstrați o decență, mai bine să nu știe absolut nimic de voi decât să știe și să vină cu lucruri de șantaj înspre voi. Dar dacă vă întrebați dacă vă va mai căuta, da, de căutat vă caută, dar așa cum am spus, 80% dintre voi cei care vedeți acest videoclip și ați ales această variantă, nu îi mai dați nicio șansă acestei persoane, sau cel puțin nu în acest an.
Poate la anul, dacă lucrurile se mai schimbă sau voi vă schimbați gândirea, da, dar în acest moment nu văd ca voi să vreți să-mi dați șansă acestei persoane. Bun, dar haideți că am spus destul de multe pentru varianta numărul 1 și vom trece și la varianta cu numărul 2. Hai să vedem. Varianta cu numărul 2 este această variantă. Ok. Hai să vedem și pentru voi ce vor să ne spună cărțile de această dată. O carte a ieșit întoarsă, dar nu nicio problemă cu... Așa. Aici, în foarte multe cazuri, cred că vorbim despre o persoană nouă apărută în viața voastră. Nu cred că este vorba de o persoană din trecutul vostru, dar bineînțeles că pot fi și variante de genul. Am zis că poate să fie vorba de o situație nouă, dar cred că mai vorbim inclusiv despre o situație, da, sau o persoană care se reîntoarce la voi. Această reîntoarcere nu este întâmplătoare și nu cred că este prima dată când se reîntoarce această persoană la voi. Cred că s-a mai întâmplat și în trecut un astfel de lucru. Aici vă văd destul de grăbite în a trage anumite concluzii sau poate că cealaltă persoană este așa, însă vorbim despre, v-ați gândit la o persoană care este destul de egoistă și care nu spune ce gândește. Această persoană la care voi vă gândiți este o persoană destul de închisă, nu este o persoană deschisă, prea deschisă, mai ales în sentimente. Această persoană, în momentul în care întâlnește pe cineva, trece totul prin filtrul mental. Este o persoană care cred că a suferit destul de mult în trecut sau în copilăria sa sau în tinerețea sa și acum îi este destul de greu să se deschidă. Această persoană are foarte multe frici, are foarte multe temeri și se simte blocat în aceste temeri și frici ale sale, temerile sale, pentru că cred că așa a trăit într-o astfel de atmosferă încât a fost mințit, înșelat și așa mai departe. Și acum cumva consideră că se poate aștepta și de la voi. Adică cumva stă în gardă, dacă mințiți, da, deci trebuie să fiți foarte, foarte atente la această persoană. Cu toate că pe voi vă văd destul de mulțumite de viața pe care o aveți sau de comportamentul acestei persoane până în acest moment. Probabil de asta am zis că cred că este totuși o relație nouă pentru o parte dintre voi și încă nu ați descoperit adevărata fața acestei persoane sau încă sunteți în punctul în care așteptați să vedeți cum se comportă de fapt această persoană și care este caracterul său. Dacă vorbim despre o persoană care a mai făcut parte din viața voastră, da, poate că acum a venit ușor schimbat, dar și așteptați să vedeți dacă într-adevăr s-a schimbat sau nu s-a schimbat. Da? Cum se spune, năravul din fire n-are lecuire, da? Cam așa și în cazul acesta. Într-adevăr, să stați liniștite sau liniștiți, în sensul că foarte curând veți vedea adevăratul caracter al acestei persoane. Și nu doar că veți vedea adevăratul caracter, dar aceasta veți descoperi foarte, foarte curând
adevărata față a acestei persoane. Și dacă s-a schimbat, și dacă nu s-a schimbat, și dacă vă iubește, și dacă nu vă iubește și așa mai departe. Doar că o să fie o situație care vă ia pe nepregătite. O să fie o situație în care, nu știu, această persoană, voi să aveți o impresie despre această persoană, că este o persoană calmă, că este o persoană iubitoare, că este o persoană, nu știu, cum vreți voi, și să ieșiți pe stradă, cineva, nu știu, să vă adreseze niște cuvinte și atunci această persoană să-și iasă din fire și să fie exact contrariu la ceea ce știți voi despre această persoană. Da? Și veți rămâne puțin șocate de acest lucru. Sau se poate întâmpla să aflați anumite lucruri despre această persoană de la prieteni, de la familie, da? Și la fel, să rămâneți destul de șocate. Nu știu, se poate întâmpla inclusiv să aflați că această persoană e căsătorită. Se poate întâmpla să aflați că această persoană, nu știu, în trecut a avut mai multe relații. Poate să fie orice, dar ideea este că e ceva care pe voi oarecum o să vă pună pe gânduri. Și vă veți sta și vă veți gândi destul de serios dacă merită să înaintați cu această persoană sau nu. Frica acestei persoane, pentru că, așa cum am zis de la început, a trecut prin diverse traume, are la fel frică de abandon, de părăsire, și uneori chiar are o lipsă aparte de gândire. N-ar fi nimic exclus ca voi să discutați ceva cu această persoană și să vă spună peste 2 zile că de fapt nu i-ați spus acestei persoane sau că îl puneți să se gândească la un anumit plan și de fapt nu se gândește la acel plan, se gândește la cu totul și cu totul alte lucruri. Da? Este acel gen de persoană care, așa cum am spus, datorită trăirilor din trecut, nu vede și nu are anumite perspective de viitor. Această persoană trebuie în permanență împinsă de la spate. Este genul de persoană care în permanență trebuie să-i spui ce să facă, cum să facă și așa mai departe. Dar în același timp, chiar dacă îi spui lucrurile astea, este posibil să-ți spună lasă-mă că știu eu ce fac, lasă-mă că mă gândesc, lasă-mă, dar de fapt nu se gândește absolut deloc. Aici, în această situație, voi trebuie să dețineți controlul, nu cealaltă persoană. Pe lângă asta, văd că voi sunteți persoane care sunteți independente, persoane care vă descurcați singure, pentru că voi cred că viața voastră a fost mai mult de a trăi singură. Sunteți o persoană bine intenționată, dar care nu acceptați alternative și nu acceptați ca persoanele să profite de pe urma voastră. Pentru că s-ar putea ca această persoană în anumite momente să vă dea impresia că vrea să profite de pe urma voastră, da? Sau poate chiar profită, cine știe. Dar voi sunteți cumva mereu în gardă. Ce este bine aici este faptul că foarte curând, indiferent dacă țineți cont că această etalare este generală și nu personal, dar pentru voi, indiferent ce se întâmplă în perioada imediat următoare, să știți că pentru voi vine ca un noroc. Și dacă vă despărțiți de persoana de lângă voi, e un noroc. De ce? Pentru că nu e persoana potrivită pentru voi. Și dacă rămâneți cu această persoană, da, dacă această persoană vine cu intenția de a rămâne cu voi, la fel este un noroc pentru voi, pentru că înseamnă că este persoana potrivită pentru voi. Deci, indiferent voi care sunteți și vedeți, ați ales această variantă, indiferent ceea ce urmează să se întâmple în perioada imediat următoare, să știți că este ca un noroc pentru voi și este ceva care voi trebuia să vedeți de ceva timp, dar poate până în acest moment n-ați vrut să vedeți și această față a acestei persoane. De asta v-am și spus că sunt lucruri imprevizibile care se întâmplă, nu sunt lucruri la care să vă așteptați. Așa cum am zis, se poate întâmpla ca voi să știți că persoana este calmă, dar de fapt nu e așa. Se poate întâmpla să știți că persoana are un loc de muncă, dar de fapt nu are. Se poate întâmpla și în sens pozitiv, dar și în sens negativ.
Această persoană, să știți că trebuia să intre în viața voastră, chiar dacă aveți o relație mai lungă sau mai scurtă. Pentru că voi trebuia să învățați anumite lecții de la această persoană. Adică, dacă până acum voi ați fost o persoană darnică cu alte persoane care v-au întors spatele, trebuia ca această persoană să intre în viața voastră ca să vă învețe să nu mai fiți atât de darnică sau să nu mai fiți atât de binevoitoare cu toată lumea sau să nu mai dați crezare tuturor persoanelor și așa mai departe. Da? Sunt lucruri pe care fiecare dintre voi trebuie să le învețe și nu le puteți învăța decât prin anumite experiențe, așa, sau cu ajutorul altor persoane care vă arată și această latură. Însă, indiferent de ceea ce se întâmplă, ce este bine aici este faptul că urmează să se întâmple lucruri frumoase în viața voastră, indiferent dacă cu sau fără această persoană. Veți ști să vă organizați foarte bine și chiar să vă ocupați de mai multe lucruri deodată în paralel și veți ști cum să țineți mai mult la independența voastră. Poate că până în acest moment nu ați știut să faceți acest lucru sau nu ați vrut să țineți atât de mult la independența voastră, însă acum cu ajutorul acestei persoane v-ați dat seama că trebuie să țineți mai mult la independența voastră. Aici, dacă e să mă întrebați dacă rămâneți sau nu rămâneți cu această persoană, dacă vă caută sau nu vă caută, dacă vă urmărește sau nu vă urmărește. Păi această persoană vă urmărește, de urmărit vă urmărește, fără doar și poate. De căutat o să vă caute. De ce? Pentru că indiferent dacă este vorba despre o persoană nouă din viața voastră, indiferent dacă este vorba de o persoană din trecutul vostru, această persoană revine și revine la voi. Chiar dacă voi vă despărțiți de această persoană și cunoașteți o altă persoană cu care poate vă căsătoriți și faceți și copii, da? Peste ani de zile, această persoană vă va contacta și își dorește să se reîntoarcă la voi. Dar ideea este, care trebuie voi să o țineți minte aici, este faptul că nu rămâneți cu această persoană în continuare. Nu este o situație care se va repeta și se va repeta și se va repeta. Acum, e clar, depinde de fiecare dintre voi dacă vă doriți în continuare ca această situație să se tot repete. Bine, că acum că această persoană vă dă un mesaj să vă întrebe ce mai faceți sau că vă salută sau vă spune un la mulți ani din când în când, e cu totul și cu totul altă situație. Dar din ceea ce văd aici este vorba de o reîntoarcere ca și relație, da? Dar asta nu înseamnă că această persoană va rămâne în viața voastră. Nu. Va pleca, iar va apărea, iar va pleca, indiferent că vorbim de 5 ani, de 10 ani, de 20 de ani, de 50 de ani, n-are importanță, această persoană în permanență, din când în când, își va face apariția. Acum, e clar, depinde doar de voi dacă primiți sau nu primiți în viața voastră această persoană. Dar, da, această persoană se reîntoarce ori de câte ori poate, vă urmărește pe rețelele de socializare fără doar și poate și dacă poate să întrebe pe la prieteni despre voi, bineînțeles că întreabă, deci, și chiar vede, poate chiar de pe rețelele de socializare sau din altă parte, că voi sunteți bine din punct de vedere mai ales financiar și atunci, bineînțeles că își dorește să fie în preajma voastră, dar asta nu înseamnă că vă și iubește. Da? Deci apreciază mai mult ceea ce ține de partea financiară decât ce ține de partea sentimentală. Din punctul meu de vedere, această persoană la care voi v-ați gândit este un pic mai jos decât voi, în sens de poate că din cauza finanțelor, poate la nivel educațional, poate, da, sunt diversi factori care îl pune pe o treaptă mai jos decât voi. Chiar dacă poate în trecut această persoană a avut foarte mulți bani, da, dar a și pierdut. N-ar fi nimic exclus aici dacă această persoană la un moment dat poate chiar a experimentat jocurile de noroc. Da, și acolo a pierdut sume mari de bani și n-ar fi nimic exclus încă să mai practice acest lucru. Bun. Cam astea au fost informațiile și pentru voi cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!